Avem o țară unde au stăpânit odată. Avem o țară unde au stăpânit odată vitejii taci bărbați nemuritori, și unde stau de veacuri la oaltă izvoare vai și munți cu fruntea zăi. Avem Troițe Sfinte, altare și icoane. Avem Troițe Sfinte, altare și icoane, și candelari cu mii de pâlpâiri. Avem atâtea lacrimi și prigoane, că ne e plin pământul de martiri. Avem la Putna sfânt și viu cu Duhul. Avem la Putna sfânt și viu cu Duhul, pe cel ce-a stat ortodoxiei scut. Și azi îl vom chema să frângă apustul, va răsturna 5 veacuri de pământ. Avem pe Brâncoveanul pildă tare. Avem pe Brâncoveanul pildă tare, căci pruncii lui sub sabie au căzut, ca să păzească fără de schimbare credința dreaptă în care s-a născut. Avem Ardealul sfânt, pământul răstignirii. Avem Ardealul sfânt, pământul răstignirii, cu turnul sfârtecat de cel viclean. Avem ierarhii sfinți pe Iancu și martirii, pe Horea tras, pe roată pentru neam. Azi iarăși te-au suit vrăjmașii tăi pe cruce. Azi iarăși te-au suit vrăjmașii tăi pe cruce, Adam cu 3 culori împodobit, scriind asupra vina ta cu sânge, aceea că ortodoxia ai iubit. Avem un rai de sfinți, întemnizați la moarte. Avem un rai de sfinți, întemnizați la moarte, și aruncați în groapă neștiuți. Dar astăzi în pământul la o parte, e scoaște sfinte în zeghe grade de ținuți. E jertfa lor de veacuri mărturia. E jertfa lor de veacuri mărturia, ce strigă din morminte până la noi, să apărăm curând ortodoxia și acest pământ cu sfinți și cu eroi. Să apărăm curând ortodoxia și acest pământ cu sfinți și cu eroi.